În lumea stilului masculin, fiecare detaliu contează, iar la Urban Tailor, fiecare detaliu spune o poveste. De peste 20 de ani trăiesc în moda artei masculine. Eu sunt Bogdan Blaga, designer vestimentar, format în eleganța clasică și în liniile moderne ale modei masculine. Am crescut printre stofe, croieri, măsurători și finețea retușilor perfecte. Și am învățat că un costum nu este doar o piesă vestimentară, este o declarație, o expresie a caracterului, o armură modernă pentru un bărbat care știe cu adevărat cine este și ce vrea. Aici, în magazinul meu, fiecare client intră ca un necunoscut și evident pleacă domn, pentru că eu nu vând doar costume, eu construiesc imaginea ta. Aleg cu grijă materialele și studiez proporțiile corpului tău și îți montez ținuta cu precizia unui croitor adevărat. Iar dacă e nevoie, retușez costumul pe loc, direct în magazin, fără compromis, pentru momentele speciale sau pentru momentele care vrei să arăți impecabil. Fiecare ținută este ajustată milimetric pentru tine. Urban Tailor nu este doar un brand, ci respect pentru eleganța masculină.